Bună ziua lume, eu sunt Suca Scris și astăzi am revenit cu un nou episod de Survival. Ce vom face noi astăzi? Vom construi ferma. Din câte vedeți am amenajat aici pentru animale și aici pentru fermă. Bun. Să vedem astea. Două rânduri aici. Și între timp au crescut și copăcelul. What? Mirificul nostru copăcel crescuse. Aici nu. Aici da. Prin mijloc vă pune slaburi. Ca să arate mai bine. Mie, dar ne mai trebuie mereu să mai facem. Am pus eu un crafting table undeva pe aici și nu-l găsesc. Și nu-i la mine în inventar. Nu. Incredibil. Ăștia cred că îți bagi joc de mine. Nu, deci gata, ne mutăm. Lasă lucrurile astea mai neimportante deocamdată în chest. Și ia ce ne trebuie. Ia acolo la grămadă că bine. Și acum ne trebuie niște loc pentru chest. Bun. Stai să mă gândesc unde am zis că va fi camera cu chesturi. Aici. Nu că acolo vine la cele mai importante. Uite aici. Mă lăsăm totul aici și mereu după de la alții. Așa o să fie și organizați. Am lăsat și târnă șchiopul. Asta ne trebuie la fermă. Și asta ne trebuie muși. Dacă tot suntem aici. Facem niște bețe. Și facem unde asta? Hău. Un hăul meu să fac un hău. Și am zis să facem și niște slaburi. Asta cred că de ajuns. Adică probabil nu, dar noi bai. Bun, spargem și asta. Au nebunit sau cămii. Nu-i punem așa, e un design foarte fain, dar bine. Cam așa ne trebuie. De chestie. Și... Da, și lăsăm până aici.
Uite că ne-a și ajuns. Bun, tasă să suna să punem pauză. Bun, am revenit. Și acum, desigur că nu le am. Bun, și hai să mergem. Am făcut intrarea să poată veni animăluțele. Închide repede. Pune, ia, pune, ia, pune, ia, pune. Bine, ia, pune, ia și pune și ia și pune. Ia și pune, ia și du-te. Ia și pune, ia și pune, ia și pune, ia și pune. La bun. Hai să spargem și alea. Bun. Bun. Și bun. Și uite că am terminat și de asta. Iar acum să arăm. Arăm pământul. Arăm pământul. Nu o să-mi ajungă hău. Nu o să-mi ajungă hău. Și îi bai. Și îi bai. Trebuia să fac două. Trebuia să fac două. Ce fain arăm noi pământul așa. Suntem adevărați înnăscuți. Bun. Am vrut să pun alea, am crezut că am mai multe, dar am vrut să le pun să crească în timp ce nu mai facem alte treburi. Dar nu am doar 3. Bun! Uite că am terminat și ne-a ajuns și cu 24 de utilizări. Acum hai să mergem să-l punem. Luăm toate semințele. Punem asta, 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 asta și asta. Și să umplem. Gata. Și acum că am pus uitul la făcut, ce să facem? Cred că vom merge noi la minat. Așa că episodul viitor mergem la mirificul minat. Haideți să ne pregătim. Un târnăcop, un alt târnăcop, un. O să mai facem un târnăcop. Bun. Calitate superioară. Ia. Calitate ștecher. Da, bun. Cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share, un coment ca să vadă și prietenii voștri. Pentru că mă ajută foarte mult și abonați-vă la canal.